Continuare, videodocumentare, galeria asta suspendată. Mergem spre nord-est, nord-est. De aici am intrat pe galeria. Colegul Gabi stă jos, topografiază, în timp ce eu mă distrez cu camera. Admirând aceste forme frumoase, de jos sunt niște spaghete. Sfârâie sub picioare. Un turn. Una căsută. Aceste două se întorc înapoi spre camera în care este Gabi. Altă coloană. Este un gruz. Simplu gruz. Deci aduce undeva. Nu, e doar de dizolvare. Este un praf în aer care camera, din păcate, îl surprinde și blurează maginea. Pe albe. Cred că ar fi mai util să fiu atent la ce filmez. Jos se adună apă. Probabil în sezoane mai ploioase. O să ajungem imediat în camera terminală provizorie, în terminus provizor al acestei galerii, care urmează să fie sparte ca să continuăm. Pentru că trebuie să aibă 50 de metri. Semnăm niște prăbușiri care au apărut Acesta este un hol de dizolvare, ascensionare, acolo se termină, nu duce nicăieri. Probabil de acolo s-a desprins materialul pe care stau eu acum. Lumânare. Și galeria se duce dincolo de acest dop, care sperăm să nu fie nicio problemă pentru ciocanul adus de Gabi și vor mașină cu vreo 3 acumulatori rămași încărcați. Și mă pot strecura și fără ciocane. Apa, aștia oricum o să le spărgem ca să putem trece. Deci, prea mare grijă. Vorba aia. Nu
Nu se vede prin camera. Și merge să mă bag, ce mă? Hai că mă bag, dar trebuie să rup această stalactită. A, și nu e așa, că e frumoasă. E cinașă, oache așa. Asta e curând, e și parasolul pe el, nu? De aici, din păcate, pare că se îngustează și nu o să avem cei 50 de metri doriți, sau, pentru că ajunge la un etaj descendent, etaj care ar fi posibil să se termine cu un la minor, dacă nu chiar și cu un sifon. Vede ceva? Wow, cred că aici o să facem bivac. Nisipul ăsta e excelent. Trage un reumatism frumos la oase. Opa, ce avem noi acolo sus? Ce avem noi acolo sus? Haide, ține-o. Să vedem ce-i după... Ce-o fi după ușa numărul 6? Nu știu. Sunt încă 3 minute. Așa. Și hai că trebuie să scoatem 50 de metri pentru e galerie. Ce superb! Aoleu, că nu se vede nimic în filmarea asta. Știi ce fain e? Filmarea e doar pentru documentare. Nu e de promovare turistică. Oare unde duce sau se termină? Nu se vede nimic. E un praf care luminează lanterna foarte puternic. Wow, avem o baterie faină jos, trebuie să ajungă ea. Facem și niște poze. Nu mai facem poze din ăștia pe Gabi. Dar asta ce e aici? Ești ghicitoarea mea unde duce acest horn. La o tură viitoare. Dar duce, uite acolo. Vreau să ajung
la acest la minor de terminal, probabil, terminus. Nu avem, din păcate, 50 de metri doriți. Câte stalactite. Opa, surpriză! Ce avem noi după colț? În care câțiva metri, un gol cu apă. Să filmez puțin draperia asta, oai. Ce filmare mică, slabă. Stai să jucăm luminile. Draperia e frumoasă, dar nu știm noi să apreciem frumusețea.